Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Într-o întorsătură emoționantă la care nimeni nu se aștepta, Halil Ibrahim, unul dintre cei mai îndrăgiți actori de la televiziunea turcă, a fost forțat să împărtășească o latură foarte personală a sa cu tatăl său. Într-o conversație pe care mulți au descris-o ca fiind sfâșietoare, Halil Ibrahim a izbucnit în lacrimi pentru prima dată, exprimându-și furia și frustrarea profundă. În acea noapte, actorul nu a vorbit doar despre cariera sa sau despre problemele superficiale cu care se confruntă adesea o vedetă, ci despre ceva mult mai profund. Relația sa cu tatăl său și sentimentele pe care le-a tăcut ani de zile. Scena a avut loc într-un cadru intim și privat. Acasă, departe de camerele de filmat și de lumina reflectoarelor, Halil Ibrahim stătea în fața tatălui său, un bărbat cunoscut ca fiind o figură puternică și autoritară în viața actorului. În timp ce vorbeau, tăcerea s-a așternut peste cameră, întreruptă doar de suspinele lui Halil Ibrahim. Tatăl său, inițial surprins de vulnerabilitatea fiului său, nu s-a putut abține să nu afișeze o privire îngrijorată. Actorul își reținea emoțiile atât de mult timp încât, în cele din urmă, în noaptea aceea, cuvintele au ieșit cu forță. Tată, nu ai înțeles niciodată ce am simțit, au fost primele cuvinte pe care Halil Ibrahim le-a spus tatălui său printre lacrimi. Frustrarea pe care o simțea, reprimată ani de zile, a explodat brusc. Au existat sentimente de resentiment, așteptări neîmplinite și, mai presus de toate, sentimentul că tatăl său nu l-ascultase niciodată cu adevărat. Deși era o figură publică și înconjurat de admiratori, actorul era marcat de o durere tăcută pe care abia acum începea să o exprime. Tatăl său, deși vizibil afectat de situație, nu a răspuns cu cuvintele pe care Halil Ibrahim le aștepta. În schimb, a rămas tăcut, privind cum fiul său, unul dintre cei mai puternici și mai rezervați bărbați din showbiz, se prăbușea în fața lui. Reacția tatălui a fost derutantă pentru Halil Ibrahim. Se simțea neputincios, prins între dragostea pe care o avusese întotdeauna pentru familia sa și frustrarea de a nu putea să se ridice la înălțimea așteptărilor puse asupra lui. Printre lacrimi, Halil Ibrahim a mărturisit ceea ce nu reușise niciodată să verbalizeze. Singurătatea de a fi evaluat constant și, uneori, înțeles greșit. Mi-ai dat totul, dar nu ceea ce aveam cu adevărat nevoie, a continuat Halil Ibrahim, cu vocea tremurândă de emoție. În acel moment, Halil Ibrahim nu vorbea doar despre tatăl său, ci despre așteptările pe care societatea le pusese de la el ca figură publică. Vreau să fiu liber de toate astea, tată. Nu vreau să continui să fiu ceea ce te aștepți tu să fiu, a adăugat el. Aceste cuvinte au fost atât o ușurare, cât și o explozie de emoții care au copleșit sala. Conversația, care inițial părea o confruntare, a început să se transforme într-o terapie neoficială pentru actor. Cu fiecare cuvânt rostit, Halil Ibrahim părea să se elibereze de o greutate pe care o purtase de mult timp. Totuși, nu-i a fost ușor să-și împărtășească durerea atât de deschis. Timp de câteva minute, Halil Ibrahim a tăcut, privindu-și tatăl, ca și cum ar fi așteptat ca acesta să răspundă sau cel puțin să înțeleagă nivelul de angoasă pe care îl simțea. Tatălui Halil Ibrahim, deși nu a răspuns imediat, a început să înțeleagă magnitudinea suferinței fiului său. Încet cu încetul, fața i s-a înmuiat, iar ochii s-au umplut de o tristețe care reflecta dragostea și regretul pe care le simțea pentru că nu a putut să-și înțeleagă fiul în trecut. În cele din urmă, tatălui Halil Ibrahim i-a rupt tăcerea și, cu o voce tremurândă, a spus: "Nu știam că simți așa. Îmi pare rău că nu te-am ascultat mai devreme." Aceste cuvinte au fost cele care l-au mișcat cel mai mult pe Halil Ibrahim, care a găsit în sfârșit un răspuns sincer, deși târziu. În acel moment,
Părea că barierele care existaseră între tată și fiu începeau să se prăbușească. Conversația, care începuse cu lacrimi de durere, s-a încheiat cu o îmbrățișare plină de alinare și promisiuni ale unui viitor mai deschis și mai înțelegător între ei. Deși acest schimb emoționant a fost privat, informațiile au ajuns rapid la apropiații actorului, care și-au exprimat surprinderea față de vulnerabilitatea afișată de Halil Ibrahim. Imaginea publică a lui Halil Ibrahim a fost întotdeauna cea unui bărbat puternic și rezervat, cineva care evita conflictele emoționale. Nimeni nu și-a imaginat că sub acea fațadă încrezătoare se aflau ani de durere reprimată. După acea conversație, Halil Ibrahim a început să se deschidă mai mult fanilor săi. În timpul interviurilor ulterioare, actorul a menționat, într-un mod mai măsurat, cum acea conversație cu tatăl său i-a permis să vadă viața dintr-o perspectivă nouă. Nu mai simțea nevoia să fie eroul pe care îl vedeau toți. Acum, a înțeles că adevăratul eroist stătea în autenticitate și în acceptarea propriilor vulnerabilități. Acest moment nu a fost doar o revelație personală pentru Halil Ibrahim, ci a avut un impact profund și asupra fanilor săi, care au văzut în el o persoană mai umană, mai ușor de înțeles. Imaginea lui Halil Ibrahim s-a schimbat în ochii publicului. În loc să fie pur și simplu un actor de succes, Halil Ibrahim a devenit o figură mai complexă, mai emoțională, arătând că până și cele mai strălucitoare stele au umbrele lor. Actorul și-a dat seama că adevăratul proces de vindecare a început atunci când și-a permis să simtă și să exprime ceea ce avea în interior. Din acel moment, Halil Ibrahim a început să fie mai sincer cu privire la emoțiile sale, nu doar în viața personală, ci și în cariera profesională. Atitudinea sa s-a schimbat, iar acest lucru s-a reflectat în modul în care a abordat proiectele și interviurile. Relația lui Halil Ibrahim cu tatăl său, deși a început tensionată și dificilă, a ajuns să fie una dintre cele mai autentice pe care le-a avut vreodată. În ciuda diferențelor și neînțelegerilor din trecut, tatăl și fiul au găsit o nouă modalitate de a se conecta, bazată pe empatie și înțelegere. Halil Ibrahim a înțeles că iertarea nu vine întotdeauna imediat, dar, cu timpul, cicatricile se pot vindeca. Actorul, care fusese criticat în trecut pentru menținerea unei atitudini distante, era acum văzut ca fiind mult mai abordabil și mai uman. Vestea conversației emoționante cu tatăl său a atins inimile multora, care au început să-l admire și mai mult pentru curajul său în a-și înfrunta durerea. Adepții lui Halil Ibrahim i-au arătat un sprijin neclintit, simțind că, la fel ca ei, și el avea dreptul să fie vulnerabil. Între timp, Halil Ibrahim a început și el să arate o latură mai generoasă a sa. S-a implicat în cauze sociale și proiecte care i-au ajutat pe cei mai nevoiași. În parcursul său personal de depășire a dificultăților, Halil Ibrahim a devenit un susținător al sănătății mentale și al bunăstării emoționale, împărtășindu-și propria poveste pentru a inspira pe alții să se deschidă și să caute ajutor. Această schimbare din viața lui Halil Ibrahim nu a trecut neobservată. Acea conversație cu tatăl său, care părea doar un alt moment din viața unui actor de succes, a devenit o piatră de hotar personală care a marcat un înainte și un după. De atunci, Halil Ibrahim a dovedit că vulnerabilitatea nu este un semn de slăbiciune, ci de adevărată putere. Pascali